Cred că domnule și o nouă serie, pentru că sunt departe de tine, de asta nu vezi. O nouă serie de Skywars, am început prea repede, deci da, a fost cam repede meciul. Deci da, o să luăm noi, cred că știți ce e Skywars. Și suntem aici alături de mai. Bă, deja te bați cu unul? Da, că a intrat la mine pe teritoriu și m-a și omorât. Cum din 3 lovituri cu sabie de lemn și aveam și buți de iron și cască tot din iron. Și nu avea nimic și decât să hack. This is a hack. Or. Ia uite, frate, cum s-a făcut cu instrumentele. Ah! Ce? Stai că vin la tine să văd acum. Tu ești asta. Ne spectatezi? Uite-te, bă, uite. Bă, tu ești pe acolo. Ai grijă? Poți să intri aici? Eu nu am casă, da. Ok, nu. O să-mi pun piatră. Bă, ia zi-mi, e cineva pe acolo? Stai că mă fac. E. Vezi dacă dă cu bulgări sau ceva de genul. Da, hai. Vino, hai. Zi-mi dacă se uită la mine. Nu se văd, hai. Era să cad. Repede. Stai, nu se uită. Că se uită în cer. Haine. Oh my god. Hai! Mamă, Stai că eu aveam labă. Ce sabie are, ești prost. Prostul. Ah, stai că n-aveam labă. dacă aș putea să-l opresc. Uite ce prost. Aruncă-te. Ești, mă. Bule. Dă-i un bulgăr, repede. Așa. Bravo! Fraier. L-ai aruncat. Bă, mai vine unul. Da, vine, hai. Dă-i. L-am omorât. Bravo. Mai vine unul. Nici când nu. Deocamdată nu. Că ai crescut. Ba nu. Trebuie să-mi arate. Eu vin. Uite, vine unul pe sus. Uite-l. Unde, mă? Uite pe aici. Ei. Îl vezi, da? Da. Papa. Nu, a venit înapoi aici. Măcar e să l-am omorât. Doamne, veți să ce așa? Da, e hacker. Am câștigat. Bravo. Deci dacă lumea, cam atât cu episodul ăsta. Dacă vă plăcut, nu uitați să lăsați un like. Bă, Eu am fost Kevin, eu alături zic- de Mairi și ne vedem data viitoare.